Buenos dias, amigos! Mergem la plajă! Astăzi vă luăm cu noi la plajă. Deci e viu absolut superb în spate. Benidorm! Încercăm să facem snorkeling. Încercăm cel puțin. Snorkeling. Vom vedea dacă reușim. Ultimele două ori au fost valurile enorm de mari și nu s-a putut. Acum vom vedea dacă ne iese astăzi, dacă nu, oricum o luăm cu noi la mare. Nu mință! Cu asta filmăm. Zile la oamenii adevărul. Vine Zuza, metuza. Am fost să mă tun. Și bătu joc de capul. Vreau să stoi tot cum. N-am văzut așa ceva. N-am văzut așa ceva. Și bătu joc de capul tău. Cum să face că noi mergem la -1? Da? Da. Și aici nu avem un 0 pe panoul. Te-ai mâncat. Păi unde ieșim noi din bloc? Unde se iese din bloc? Oh, ce cald e! Te-ai mâncat. Ce cald e! Ne vedem mai încolo. Acum suntem în mașină, hai să vă arăt cât e ceasul și cât e grade avem. Uite. Ora 6 și un sfert și 31 de grade. Astăzi ne-am topit. Ne-am topit efectiv. Și nu vă minte. Mers aerul condiționat. De l-am rupt. Pinge pe bec să mă vedeți. Cât de cât. Cât de cât o să mi-am uitat telefonul acasă. Dar eu nu. Dar eu nu. Eu l-am deja bani. Fraților, am ajuns la plajă. Numai că aici avem niște probleme. Aici pe partea asta de Benidorm, un pic mai încoace. Așa. Pe partea asta de Benidorm, o să vedeți imediat, se poate parca numai de întoarcele, se poate parca numai pe partea aia de Benidorm. Și e cu plată. Numai că e atâta de multă lume încât o să dăm de 2-3 ori tura ca să putem să ne găsim un loc. Cum iese cineva, când vezi pe cineva la mașină, îl întrebi, ieșiți, mai stați, cum e? E o adevărată catastrofă cu parcarea aici. Deși am zis că nu o să mai vin aici la plajă, că e o problemă cu parcarea. Tot aici am ajuns. Dar pentru snorkeling totuși e bună plaja asta dacă nu avem valuri. Astăzi pare foarte liniștită. Astăzi pare liniștită și sperăm să putem și noi să ne relaxăm un pic cu măștile pe față. Snorkeling. Ne-am găsit, uite acolo. Da. Nu e rău deloc. Deși noi am venit la plajă astăzi destul de târziu. Hop. De așa. Am băgat Deci. 1 euro. Acum e 18,31 până la 8,31. Deci costă 1 euro 2 ore. E bine că e lângă mașină, lângă plajă. E ok, de la ora 9 nu se mai plătește. Noi am venit târziu astăzi. Să ia ghiciți, e doar la banană. Lasă guma. Cerem de asta. Ai închis mașina? Am închis-o, da, închid acum. Ne cerem de acum scuze pentru sunet.
Nu o să fie sunetul cel mai bun pentru că o să-l băgăm în cușcă să putem intra în apă cu el. În asta. Ești sexy. Din păcate nu o să putem filma foarte mult pe plajă, lumea face mult topless și atunci nu mi se pare normal să filmăm, să trebuiască să se ascundă, bla bla bla. Da, deci oamenii n-ar vedea și va frumos. Uite la știrile tropelor. Acolo nu vezi numai cât o murit. Gata, mi-am instalat tabăra. Asta e toată tabăra. Regina, mamă, care așează aici, exact ca și în România, cu frica de a nu le fura nimeni. Aici în spate avem renumitul hotel cu diamant din Benidorm. Măștile sunt măști. Și cam atât au făcut sunetul. De acum înainte o să ne auziți mult mai greu, intrăm în apă. Asta e sunetul. Nu avem ce să facem. Aici e Regina. Regina, mamă. Uite peștele în apă. O să-i vedeți mai încolo. Oh, ce cald e apa, e ciorbă apa asta. Ciorbă. Și acolo Benidorm. Poftim. Uite. Facem care vrei tu. Da, avem apă destul de clară și bine și nu avem valuri deloc. Ultimele două dăți au fost cu valuri și destul de nasol. Gata de băgat sub apă? Trebuie să vedem dacă e intrat apă sau nu. E o mașcată. Una mașcată. Ia-ți-i. Cam asta îi.
Lasă. Ia pe mare. Multă lume. Ce faci, Lec? Lec? N-am văzut niciun pește, din păcate. N-ai pe pot destin aici. Acolo departe avem parasailing. Aici sus avem elicopter. Avem de tot aici. Foarte frumos. Și acolo pe spate Benidorm. Nu știu cât de tare se aude sau nu se aude. O să vă îmbătăm de cap. Ai văzut peștișor? Da, foarte frumos. Serios? Da. Am văzut acolo departe? Nu, acolo n-am văzut niciunul, aici am văzut numai. Ia. Schizet. Cum se face duh. Da. Nu o să-mi valurează, deci e vreme excelentă. Se vede fundul. Se poate face snorkeling. Snorkeling. Snorkeling.
să poate nota. Apa excelentă. Totuși un pic ciorbă după gusturile mele. Hai, ține-mă goaza că eu am plecat. Am plecat. Ia avem și ce mânca. Cam așa ne distrăm noi. Ai luat apă? Ai luat apă? Mă ustură în ochi. Păi? Ce mami, nu mai vezi? Atât. Asta e la noi la plajă. La gârlă. Încă n-am. Știu că n-ai scârbit. N-ai Ai lumbrici. atâta motive să-ți fie dor de mine, ho, te invit aici. Dacă acolo bate soare, nu știu dacă te vezi. Da, scuze pentru sunet. Că tu știi scuze că cânt eu. Nu, că nu știu dacă se aude cu pușca. Dar altfel nu putem băga GoPro în apă. Da, oricum, superb. Sunt pește, sunt băgați în sus. Aici.